ziua la soția mea în curând, dar eu nu știu cum să-i dau cadou. Eu veni cadou înainte de termen, eu nu pot să aștept până atunci. Dar ce mi-ai cumpărat? Un copil mi-ai cumpărat? A? Cadou. Hai, dă-mi la acum. Cum să aștept atâta timp? Hai, dă-mi la acum. Mai sunt 13 zile. Mi-l dai acum sau nu mi-l dai acum? Să dau. Sau, dar după aia să-ți pare rău că mi l-ai dat acum. Nu? Nu, că eu am prea multe emoții, trebuie să-l dau. Și vine. Hai, deschide ce acolo. Hai, na. Tu mi-l dai sau nu? Nu știu. Hai, decide, da să aruncăm o monedă. N-aruncăm o monedă. Hai. Hai să-l dau, gata, hai. Mi-l dai. Marina, chiar dacă astăzi nu e ziua ta e în fiecare zi. Așa. Tu ești o minunăție de femeie pentru tine. Ți-am cumpărat anul acesta un cadou special. Doamne ferești dacă ai cheltuit mulți bani, eu nu-ți strup capul. Poftim. Cadoul meu din partea mea pentru tine. Parazitul. Fii atent la el. Dar de ce? Nu la telefon. Eu am telefonul meu. Eu am și sticlă mea luat. Dar de ce, Iisuse Hristos? Este ultimul model. Pentru ce? Gata, pa. Îți vede brocoli pe fundal? Lasă, vadă brocoli. Noi suntem de la țară. Noi suntem de la țară. Mulțumesc. Din păcate nu era altă culoare. Dar cred că o să-i placă la iubita mea, nu știu. Sper. Stiu și de acum că ai cheltui bani? Eu, e pe. Mă, stiu și de acum că ai cheltui bani? Gata, hai că mă ușidim, eu mă închid. Pa la lumii.